Salutare și bine v-am regăsit la un, cred că al doilea sau al treilea episod de Adopt Me. Astăzi suntem aici în căsuța noastră frumoasă. Ați văzut deja că avem chestii noi prin căsuță, doar aici. Da, mi-am făcut un calculator. Bă, avem microfonul, bam, frumos, monitorul, scaunul de gamer și atât. Bam, să dați un mare like, să vă abonați și să-mi dați add friends pe Roblox. Dadu 450 și postăm și pe TikTok la Darius939. Mai facem videoclipuri pe TikTok. Vreau să dau chestia asta pentru nu știu ceva și petul acesta și alte peturi care le mai am pe aici. Le dau la schimb pentru ceva mai bun. Și la mașini chestiile astea. Dau 3 pentru nu știu ceva. Și se pare că am mai adunat niște bani. Mai avem peturi noi, mai avem... Am făcut eu pe acolo niște chestii și am mai luat și eu niște peturi. O să mai avem pe aici mâncare de la un prieten de-a meu. Foarte multă, v-am mai cumpărat și eu. Și azi cred că o să facem mai mult trade-uri. Să vedem ce ne dă lumea. Că cum ar fi să ne dea ceva. Ia să-i dau lui Deni asta. Bam. Ne scoatem rolele. Îi dăm și noi aici un trade. Să vedem. Hai să vedem. Aia nu ne dă niciun trade. Nu ne dă accept. Hai să ne ducem aici. Aici sunt foarte mulți din aia cu care nu acceptă multe chestii. Aoleu, ce-am făcut? Așa, bam, dau trade, așa. Păi dăm chestia asta legendară. Pe ce asta? Uncommon. De Crăciun? Nu cred că se merită. Să scrieți în comentarii dacă se merită. Dar eu i-aș da delete. Și chiar i-am dat. Ia, ne dă cineva trade. Îi punem astea. Hai să mai punem un pet ăsta. Nu se merită. Am avut și o chestie asta, dar am dat-o pentru chestii mai bune. Nu mi-a plăcut. O dat el delete. Adică... Hai să mai dăm... Ia să vedem, bam. Aoleu, deja ne-a dat delete. Din prima ne-a dat fără să vedem. Și să dăm acest joc mai încet. Așa. E mai bine. Așa e mai bine. Hai să vedem, deci ne dă 3 nu ne le dă. Ne dă 3 fosileguri pe niște aripi din asta. Dacă le vreți, să scrieți în comentarii, să-mi dați add friends, să vă abonați la canal și... Sau dacă vreți un liliac, sau dacă vreți, puteți să-mi dați peturi. Și dacă o să facem 100 de abonați, facem un episod în care toți oamenii care vor să primească promovări gratis o să scrie în comentarii și o să fac un episod special cu un joc pentru chestia aia și o să fac după aceea promovările pentru la care o să fie adică care e motivul
pentru de ce ar vrea să îi fac promovare și care o să o aleg o să fie bam. Oricum nu ne dă chestia airară, oricum nu se merită, dar să zicem. Și nu știu de ce am lag azi. Dar să zicem, adică îmi sare. Așa, bam. Hai că mergem. Dacă chiar vreți să-mi dați trade-uri, o să mai facem și chestii pe TikTok, filmulețe când mă joc off camera, că poate intrați cu mine să ne jucăm, să-mi dați trade-uri, ca să știți, eu cam mereu sunt copil. Îmi place să fiu copil pe Adopt Me. Iar chestia asta... Dar ce? Cum ar fi să primim un gold egg gratis de la nena ăsta? Îmi place mașinuța asta. Nu ne dă, nu ne dă. Cum ar fi să ne dea? Nu dă? Stai să mă gândesc dacă merită. Cred că merită. O da scam. Aoleu. Nu găsim și noi pe serverul ăsta pe nimeni care să mă știe. Uite, dăm la asta, please, pet. Îi dăm și ei ceva. Îi dăm o vidră din aia. Asta e. Încerc să dau family. Hehe. Bam, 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 bam. Ce ne dă pentru astea două chestii. Și nu știu de ce toată lumea dă delete, că chestia asta e legendară. Și pentru pet. Mai am pe aici pelerine, dacă vreți. Pam, pam, pam. Am avut și un Royal Egg, dar n-am făcut am făcut un episod, dar nu mi s-a șters de unde l-am filmat. Și oricum nu o să ne-l dea pe petul ăsta, sunt sigur. Eram sigur. Să scrieți ce vreți ce jocuri să mai fac. Am văzut că n-avem adică am făcut la un episod 200 de vizionări și de acum facem doar 16 vizionări. Se poate să facem mai multe. Adică canalul ăsta e de 4 luni și avem 28 de abonați. Acum, în momentul în care filmez. Ia să vedem. 2 minute. Doar și nu n-am câștigat încă nimica. Ar fi fain dacă am picat cu să ne dea. Stai că scriem și noi pe chat. Așa. Please trade. Ia să vedem cine ne dă trade, cine nu ne dă trade. Așa. Ia să vedem, adaugă ceva sau mai adaug un pet. Ia să vedem, ia să vedem, ia să vedem. Dacă nu ne-a dat nimic, dăm delete.
să vedem. Dacă vreți să-mi dați o pisică, că mai trebuie doar o pisică și fac pisică neon. Adică doar să o mai fac. Părinte, sau cum se chema. Caman. Nu se merită, nu se merită. Asta o pot cumpăra și eu, cred. Nu mai știu. Hai că se merită. Se merită fix. Cum ar fi să ne pice Ciuciutrain, că l-am avut. Da? L-am dat la trade pentru un Asie Egg. Și după aceea Asie Egg-ul l-am dat pentru foarte multe peturi. Și după aceea peturile alea le-am dat pentru alte peturi și tot așa. Adică cred că pentru vreo 9 peturi am dat Asie Egg-ul. Că în ziua aia am făcut foarte multe trade-uri. Am avut noroc. Nu, ni-l dă, nu, ni-l dă, sigur, nu ni-l dă. Ce v-am zis? Da, hai să ne ducem, să ne mai... Hai să mai vedem ce mai e pe hartă. Păi, luăm chestia asta, bam. Stai, ne-a dat cineva trade. Hai să vedem ce ne dă, ce ne dă. Nimic? Da. Cum presupuneam. Și să ne dea acum delete. Dacă nu dă nimic în 10 secunde, eu îi dau delete. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, delete. Adică o stau și mica. Haideți să ne jucăm în parc aici, la parc. Aoleu, aoleu, aoleu. Și dacă vreți să îmi donați bănuți, o să încerc să adun bănuți, să iau casa de pizza, să puteți dona bănuți la căsuța mea. Ia sărim pe chestiile astea, hopa! Aoleu, n-am căzut pe ele. Dar nu mai sari. Aoleu, nu mai pot sări. Hai că mai sar. Dar se pare că o să ne dăm în leagă, n-am zis. Și, what? De când e chestia aia acolo? Ok, da. Mi-a apărut, cred că magazine secrete. Hai să ne dăm pe leagăn. Sar de pe leagăn. Dacă nu dați like, sar de pe leagăn. De fapt, dacă nu dați like, nu sar de pe leagăn și stau aici tot episodul. Hai, aveți 20 de secunde. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ați dat like? Ui! Hai să ne dăm și în chestia asta. Îl punem pe petul nostru. Pisica asta vreau să o fac, prima care mi-a dat-o cineva. Vreau să o fac... Vreau să o fac, cum se cheamă? What? Ai, ce lag mare avem și noi. Așa. Opa.
Opa! Da, cam atât a fost și cu acest episod. Pa.